Bine v-am regăsit, eu sunt Nick și azi o să vă arăt cum vă puteți face un calculator de gaming. Ok, primul lucru pe care trebuie să-l luați în considerare este ce procesor vreți să aibă calculatorul vostru. Vreți să fie pe AMD sau pe Intel. Aici este o mică încurcătură, ca să zicem așa. În cazul AMD, ești mai ieftin ca bani când o să-ți cumperi procesorul, dar în schimb el o să producă mai multă căldură decât un Intel și tu o să trebuiască să iei separat un cooler. Dacă alegeți ca la baza calculatorului să aveți un procesor Intel, acesta nu o să producă atât de multă căldură ca un procesor AMD și îl veți putea instala cu ventilatorul, cu coolerul pe care îl are în stoc. Următorul lucru pe care trebuie să luați în considerare este ca placa de bază să aibă același socket cu al procesorului. Eu mi-am ales o placă de la Asus ROG și vedeți că are același socket ca al procesorului. Următorul lucru pe care trebuie să-l luați în considerare este ca placa video să fie cât mai mare ca număr de biți. Biții contează foarte mult, dar în schimb și memoria trebuie să fie decentă. Dacă vă luați de exemplu o placă video de 2 GB și cu 218 biți, nu este recomandat, este destul de slăbuță. Ultimul lucru pe care trebuie să luați în considerare este memoria RAM. Memoria RAM contează și ea, desigur. Frecvența trebuie să fie cât mai mare și în acest caz, dar este mai bine să vă luați două plăcuțe a câte 4 GB să le puneți în dual channel decât să rulați cu o plăcuță de 8 GB. Sursa este importantă și ea, trebuie să vă asigurați că aceasta vă suportă și procesorul și placa video și are toate mufele de alimentare necesare pentru pornirea calculatorului. Hardul este important și el, desigur. Memoria lui contează foarte mult. Cu cât este mai mare la memorie, cu atât puteți stoca cât mai multe lucruri pe el. Dar pentru început, pentru un calculator de buget, este bine să vă luați unul de 1 tera și anterior puteți să adăugați câte harduri veți. Cam atât pentru acest episod. Până data viitoare, please like, share and subscribe and goodbye!